Salutare, dragi prieteni! Ei bine, mi-ați spus că ați vrea să facem o serie pe canalul ăsta Gongeanu Petronel, o serie cum reacționez eu la clipurile noastre de pe proiectul 3 chestii. Să fac cumva o reacție la fiecare clip postat pe canalul nostru și să vă spun ceea ce s-a întâmplat și în spatele acelei filmări. Bun, astăzi vom avea reacții la clipul cel mai nou de pe canalul nostru, Soacra Mare, unde voi interveni cu mici comentarii atunci când este cazul. Clipul a fost făcut special pentru zona asta de familii, de nunți și așa mai departe, mai ales că deja au început nunțile și asta a fost interesul nostru. Hai să punem ceva pe data de 25 pentru că se termină cu postul Paștelui și încep nunțile, începe nebunia. Și cine este cheia principală tot timpul când vine vorba despre nunți? Soacra Mare. Nu mirii, nu în niciun caz nașii, ci soacra mare. E bun, îmi place. Da, chiar e bun somonul ăsta. Vai de mine, era să întârzi, mai greu mai conduci taică-tu ăsta, nu știu, parcă e frică să intre în depășiri. Vă spun, așteptați-vă să mă vedeți că râd tot timpul. Îmi plac și de fiecare dată când mă uit la clipuri, cu toate că sunt clipurile noastre, bă, îmi plac. Pentru că îmi place munca pe care o depun, îmi place ceea ce facem cu adevărat, îmi place că ne apropiem de zona asta a sketch-urilor realiste și mă transpun tot timpul, atunci când mă uit la clipuri, mă transpun tot timpul în pielea personajului, pentru că stau și mă gândesc, dacă mi s-ar fi întâmplat chestia asta în realitate, cum aș fi reacționat? Ne-am imaginat așa, cum ar fi fost la degustare să stai liniștit, să ai wedding planner-ul lângă tine, să primești frumos meniu și dintr-o dată val vârtej în spatele tău, intră soacra. Bum, bang, geantă, jap, ha! Taică tu nu știi să depășească, că am întârziat din cauza lui. Deci din start ne dăm seama de atitudine, ne dăm seama de un personaj vulcanic și bineînțeles, ea nu greșește niciodată. Mamă, nu era nevoie să vii. Cum adică mai să nu vin? Dar eu nu trebuie să văd ce le dați de mâncare la invitații mei, cum adică? Mama soacră, oricum toți invitații vor avea același meniu. Auzi tu, mie nu spui mamă soacră, de acum să spui mamă, că te măriți cu băiatul meu. Da, mamă. Spuneai că e și tata, l-așteptăm și pe el? E lui poți să-i spui tata socru, nu-i problemă, l-am lăsat în mașină, că era cu hainele de lucru și nu era să mă fac aici de rușine. Lui poți să-i spui tata, socru, dar mie să spui mamă. Tu ai grijă cu cine vorbește aici. Nu contează ăla. Ăla e ăla. Ăla e șofer de Bolt. Ăla mă duce unde vreau eu. Ăla... Tata, socru, e tata, socru. Eu sunt mamă. Ia să văd, ce aveți acolo în farfurie? Somon. Uite, Doamne, doar nu vreți asta să le dați de mâncare invitaților mei, măi? Mamă, dar nu mai sunt meniurile cum erau pe vremea matale, cu cabanoși, cu castraveți de aia întregi așa și cu roșii în formă. Ei, lasă că pe vremea mea mă duceam la o nuntă, mâncam pe săturate și mai luam și la pachet, mai mâncam și acasă. Cum adică? Mă scuzați că intervin. Cred că ar trebui să-i lăsăm pe miri să aleagă ce își doresc ei la meniu. Se căsătoresc și trebuie să ținem cont de preferințele lor. Da, tu cine ești tu? Să nu-mi spui că ești din partea miresei. Nu, eu sunt wedding planner și o să mă ocup de organizarea anunții copiilor dumneavoastră. Foarte bună reacția lui Iulian și Andrei. Foarte bună reacția în momentul în care soacra se uită foarte serios la ei. Acum, să vă spun sincer, au jucat foarte bine pentru că Delia nu și-a schimbat deloc stilul ei. Chiar așa vorbește și în realitate și este o fată care știe să vorbească cu clienții, știe ce vrea și tocmai de asta am avut nevoie și în acest clip să fie Delia Nistor wedding planner, da? Să nu fie Delia Nistor mamă sau Delia Nistor alt personaj, ci wedding planner și s-a descurcat de minune, a fost foarte ușor.
Iar lui Iulian și Andreea, sincer, s-au simțit foarte degajați, au înțeles exact ce trebuie făcut, așa că prima scenă a decurs beton, părerea mea. Hai să mergem un pic mai departe. Aici, faptul că ea pe copii, să zicem așa, soacra și îi pune într-un loc privat, da, într-un loc în care numai ei au ce discuta, nu mai există altcineva, mi se pare și mai interesant pentru că face parte din realitate. E un lucru chiar rupt din realitate. De multe ori s-a întâmplat în public să faci ceva greșit, iar maică-ta te-o tras de urechi atunci când nu mai era nimeni. Adică e foarte important chestia asta. Cum să vă luați, măi, wedding planner? Ai auzit ce-au făcut copiii ăștia? Eu am atâta experiență, am fost la atâtea anunți. Să-mi nu spuneți că-i mai dat și bani pentru asta, când eu pot să o fac fără nicio obligație. Da, mamă, da, wedding planner-ul ne ajută să ne organizăm nunta așa cum am visat, fără să avem prea multe bătăi de cap. Lăsați wedding planner-ul. Măi, hai să ne organizăm că nu mai este timp. Mai trebuie neapărat să pregătiți un text pentru iertăciune, că trebuie să vă cereți iertare de la mine și de la ăsta. Doamne. Deci domn Vasile, cu toate că nu a avut replici în clipul ăsta, a jucat excepțional. A jucat excepțional din momentul în care mimica feței sale a fost, cum să zic eu, omul ăla care dacă scot un cuvânt s-ar putea să o încurc. Omul ăla care taci și nu face. Adică, știi că zici taci și faci, dar nu. La domn Vasile taci și taci. Și nu faci nimic. Și îmi place că s-a păstrat atitudinea asta între soacră, da, și ăsta care e în umbra mea și va trebui să vă cereți iertare de la mine și de la ăsta. Nu de la taică-tu, nu de la tata socru, nu, de la ăsta. Vă dați seama cine-i cu coșul în casă. E, bine, și de la părinții miresei. Mamă, dar noi nu vrem să facem nuntă cu tradiții. Cum adică, măi? Să nu facem noi o horă în fața casei, să rupem colacul, să cânte muzica de răsună tot cartierul, să audă veșinii că mi se însoară băiatul. Da, dar noi nu am plănuit toate astea, plus că ar trebui să discutăm puțin și cu nașii. Da, chiar, cine-s nașe? Apa, belea. Tot, ca să înțelegeți, scenariul a fost scris, a fost gândit de noi, adică de mine, Iulian și Andreea, dar a fost scris de Iulian și Andreea. Gândiți-vă că noi am încercat să trecem prin fiecare etapă, adică a acțiunii, și să o luăm pas cu pas, să încercăm cumva să nu ne grăbim, să nu facem niciun sketch foarte lung, că vă spun sincer, 12 minute pentru un acest subiect este foarte constrâns. Imaginați-vă cât de departe ne puteam fi dus cu această poveste, puteam să fi făcut un film cu această poveste. Tocmai de asta am lăsat și la final că se bagă și la botez. Nu știm dacă vom face clipul cu botezul, habar nu am. Dar asta vreau să zic, că le-am luat treptat. Și acum, beleaua cea mai mare. Cine-s nașii? La soacra mare contează cine-s nașii. Să nu spui că sunt niște prieteni de-a ei. Nu, mamă, sunt niște prieteni comuni, am fost colegi în facultate. Păi dacă-s tineri, măi, și puteți voi să învățați de la dânsi. Măi, nașii trebuie să vă fie ca niște părinți. De aceea vă propun să-i luați pe Lenuța și Costel, pentru că ei dintotdeauna știi foarte bine, doar că și-au dorit să cunune și să boteze. Elena și Costel, doi moșnești 70 de ani și mișcă beșănile. Ajung ei la nuntă acolo. Acum să vă spun ceva din inside, cum s-ar spune. Inițial am fi vrut să aducem la masa de prezidiu și probabil ar fi avut un impact imens chiar niște bătrâni. Undeva la vârsta de 70 de ani, 80 de ani, cu bâta în mână și să rămână acolo așa și să uite că au venit nașe.
Însă clipul a fost făcut într-o singură zi, adică a fost filmat într-o singură zi, a fost foarte mare agitație, pentru aceste 12 minute s-a filmat de dimineață, efectiv de dimineață, știu că am plecat la ora 7 dimineața și faptul că a trebuit să mergem în două locuri total separate, adică imaginați-vă că locația de probă era în celălalt colț a orașului, iar locația asta cu restaurantul era în celălalt colț al orașului. Și ne-a fost foarte greu să facem toate lucrurile astea, plus să mai aducem niște bătrâni care săraci să stea după noi, cum punem camera, cum punem boom, cum punem toată nebunia asta, cum o gândim, ce reacții să tragem pe ei. Nu zic că n-ar fi fost ok, ar fi fost perfect, dar aș fi făcut lucrul acesta dacă era vorba despre un film sau dacă era vorba despre un buget ca lumea, în care chiar să-mi permit să țin niște bătrâni după noi, să le dăm posibilitatea de a avea cât mai multe, nu știu, resurse, cât mai multe, să fie ok pentru ei. Trebuia cumva să-i punem într-un colț, să stea acolo săraci bătrâni până o să le vină rândul la filmare. Și de aceea am decis să nu mai complicăm lucrurile, dar era frumos să vină moșnegii. Bătrânii, mă scuzați. Da, tot moșnegii, cu toți o să ajungem moșnegi. Bine, dacă insistați, îi putem lua în calcul să fie a doua pereche de nași. Cum adică, măi, a doua pereche din naș? Doamne, ce modă e asta, că n-am mai auzit niciodată până acum. Consider că ar fi trebuit să participe și părinții mei la discuția asta, poate își dădeau și ei cu părerea. Consider că singura grijă a soacrei mici este covorul de la biserică. Câți invitați aduce ea? Ia să aud! Nu știu. Au! Câți invitați aduce iar, ia să aud. Și privirea asta fulgerătoare trebuia neapărat să o leg cu privirea, nu știu cum zic eu, cu privirea asta de speriată și poate o leacă cu privirea în pământ a Andrei. Ai mesaj direct către soacra mică puternic. Nu știu, mama, am zis că lucrurile astea le discutăm acasă. Avem timp să ne gândim. Măi, nu mai este timp. Și apropo, vinul este cel mai important de la nuntă, iar vinul îl va aduce taică-tu. Zici și tu, mai Vasile, măi, dar tu nu tu implici deloc în organizarea anunții, parcă nici n-ai fi socru mare. Cum nu? Eu deja am pregătit 200 de litri de vin, 100 de litri de țuică, vișinată, afinată. Omul pregătit! Ce vrei de la mine? Am vin, am tot ce trebuie. Ce vrei mai mult de la mine? Băi, și apropo, să vă ferească Sfântul să nu aveți pahare de cristal pentru servirea invitaților mei la biserică. Păi noi ne gândeam că ar fi mai simplu să folosim pahare de unică folosință. Fiecare invitat bea și apoi își aruncă paharul. Doamne, nici să n-aud așa ceva. Invitații mei trebuie să fie serviți de către ospătar. Bine, mamă, o să luăm și pahare de cristal, o să luăm și ospătari, dar hai să mergem acasă acum, că simt că mi explodează capul. Hai, am obținut ceva. Faptul că îl doare capul pe ficiorul meu e rezultatul perfect. Hai acasă. Hai că le-a rupt capul la ăștia, treci acasă. Doamne, măi băiete, frumos mai ești. Tare bine-ți bine costumul ăsta. Bine, tu poți să-ți pui și o cârpă pe tine, că tot frumos rămâi. Ai cui să-i semeni. Ficior tu! Da, mulțumesc, mama. Măi, uite cum stă treaba. Mie îmi place că tata socru el e pe telefon să uite pe TikTok. Măi, cu tine a fost simplu, măi, că așa e când ești frumos. Măi, da, mă duc să văd la mireasa acolo, că sigur am bătăi de cap acolo, măi. Măi, mă duc acum. Vino, măi, să-ți vezi prințesa. Mamă, știi că e superstiția aia că mirele trebuie să vadă îmbrăcată mireasă decât în ziua anunții. Auzi, vino, măi, să o vezi acum înainte, să vezi dacă îți place, să nu te faci de râs atunci în ziua anunții.
există o greșeală în clip și mi-o asum asta. Nu am văzut că a sesizat-o cineva, dar aici spunem și greșelile din clipul nostru. Dacă v-ați uitat, dăm un pic înapoi, nu mai este tata socru. S-a dus, s-a aruncat pe geam, nu știu, a făcut ceva. Tata socru nu mai este. Adică dacă aici tata socru, uitați, dacă tata socru este aici și în timp real, da, vorbește, spune lui ficior să se duce să uită la mireasă, în momentul în care se întoarce înapoi, tata socru nu mai este. Aia e, mai facem și greșeli. Ce bine ți stă? Cum bine, măi, tu ești legat la ochi, măi, tu nu vezi, ia uite, măi, și decolteu, spatele gol, dar ia uite șlițul ăla, măi, măi, și o să zică neamurile noastre, măi. Mamă, important e să-i placă ei. Mie îmi place foarte mult rochia asta și cu siguranță asta va rămâne. Măi, mă faci să nu mai vin la nuntă, măi. Să-i spui asta lui ficior tu, că nevasta viitoare a soție mă face să nu mai vin la nuntă. Mi-aș dori să nu fi pățit cineva în viața reală așa ceva. Auzi, dar știi și? Alege-ți ce vrei tu, că tu te faci de râs, nu eu. O să încep cu tine, după care o fac pe mama sacră. Hai, cum adică? Eu trebuie să fiu prima. Cu mine încep pentru că mă așteaptă neamurile. Mireasa poate să se lasă așteptată. Mama soacră, totuși e cea mai importantă zi din viața mea. Și adică cum pentru mine nu e importantă? Odată în viață mi se însoară băiatul. Zi, măi! Deci nu e... Păi nu, ce trebuie? Zi, măi, Vasile, și tu ceva. Îi lasă, nu mai zic nimica. Eu zic să vă fac pe dumneavoastră la păr și pe miresică să o machiem, apoi facem cu schimbul și vă terminăm ambele odată. Ei, na, fie. Dar nu insistați prea mult la dânsa, că ea e tânără, are tenul frumos, curat. La mine trebuie să vă dați tot interesul. Mamă, ce cauți aici la masa de prezidiu? Cum ce caut? Păi cum, unde să stau? Uite ce bine se vede toată sala de aici. Trebuie să mă vadă toți invitați. Aici la masa de prezidiu vom sta noi și nașii. Și unde stau? Să nu spui că m-ai pus cu socrii mici și cu neamurile lor, măi. Nu, mamă, tu o să stai la masă cu verișoara Doina, cu mătușa Veronica, cu unchiul Dorel și soția și cu tata. Măi, dar tu nu știi, măi, că nu se înțelege Doina cu soția lui Dorel. Cine a făcut, măi, lista asta? Mamă, tu mi-ai dat lista. Of, hai mai să plecăm de aici, că din cauza ta m-am luat după capul tău. Bun, hai să le luăm pe rând. În primul rând, coafura, da? Deci, peruca pe care o poartă Daniela este excepțională. Cum ar fi fost, chiar în realitate, soacra să zică, bă, dacă toți am adus atâția invitați, că noi așa am gândit-o, toți invitații să mei, eu trebuie să stau la prezidiu. Cum ar fi fost? Se pare că au avut succes mirii de data asta, au reușit să o îndepărteze de la prezidiu și faptul că a văzut că nu are nicio șansă, pentru că lista pe care ea a făcut-o, a uitat cum a făcut-o, că așa soacrele, nu o să recunoască niciodată că ele au greșit cu ceva sau au făcut ceva, a dat vina pe bărbat, care, dacă îi să mă întrebați pe mine, bărbatul nici nu știa că s-a făcut lista. Urmează acum o scenă care mi-a spus Daniela Maxim, personajul Soacra Mare, că îi place foarte, foarte mult această scenă. Iar atunci când am filmat, era într-o oarecare măsură foarte întunecat. Și atunci mi-a venit mie o idee, am luat o lampă, am pus-o pe un trepied și m-am dus cu lampa la ea din momentul în care a spus vreau lumina pe mine, lumină vă rog. Ca și cum din start
trebuie să se facă toată atenția către ea. Și a fost foarte bună ideea, mai ales că a ieșit o culoare excepțională. O lumină pe mine, vă rog. Bună seara și bine ați venit la nunta fiului meu. Sunt tare mândră că am crescut un băiat atât de frumos și deștept. Mireasa ar trebui să fie recunoscătoare că i-am dat așa băiat. Mă rog la bunul Dumnezeu să-mi dea și un nepot care să-i semene Leiț și să-mi ducă numele mai departe. Haideți, acum vă rog un rând de aplauze pentru băiatul meu care are emoții pentru dansul mirilor. Eu aș vrea, pentru distracția invitaților, aș vrea să se implementeze așa ceva. De fiecare dată, soacra mare trebuie să aibă un speech dispus la nuntă. Mi-aș dori doar pentru distracții, fraților. Vă spun sincer, cred că ar râde lumea și s-ar amuza atât de mult. Bineînțeles, ar accepta doar astfel de caractere care, da, trebuie să fiu în față, trebuie să vorbesc, trebuie să spun băiatul meu, cum băiatul meu. Nu cred că ar fi acceptat femeile care și-ar vedea de treaba lor. Mă refer aici la soacre. Spunea cineva că, bă, aș fi vrut să văd ce s-a întâmplat și la nuntă. Aici, Belea, să numără banii. Doamne, dar nesimțită-i doi în asta. Ia uite, o pus în plic fix cât am pus și eu la ficiosul anul trecut la nuntă. Doar putea să mai pună 200-300 de lei în plus, că doar s-au scumpit meniurile. Mamă, fiecare pune cât poate. Ea poate, dar nu vrea. Ia uite, alt plic gol. Păi, dar oare de ce au pus oamenii atât de puțin, măi? Mamă, nu te supăra pe noi, dar eu cred că te-ai implicat mai mult decât trebuia. Vă trebuie vouă să aduceți vinul vostru. Na, s-o acrit. De asta s-o supărat lumea. Și nu trebuia să schimbați nici meniu. Și mamă, ce ai avut cu masa 12? De ce le-ai luat băutura de pe masă? Mai mult de atât, nu ați lăsat formația să-și facă programul. Nu dansat nimeni pentru că toată noaptea ați dat numai dedicații pentru soacra mare. Și plus de asta, mamă, n-avem o poză împreună noi ca miri. Te-ai băgat tu în toate pozele. Ți-o trebuie să prinzi și buchetul, Miresi. Acum, cumva, s-a pus mici liniuțe cu acțiunile care s-au petrecut în timpul nunții. Tocmai de asta am răspuns cumva și pentru întrebarea aceea. Ar fi fost frumos să ne arătați ce s-a întâmplat după dansul mirilor. Dar cred că v-ați imaginat voi. Acum, reacția ei mi s-a părut extraordinară din momentul în care mamă, de ce ai făcut aia, mamă, de ce ai făcut aia, mamă, dar nu așa, nu așa, nu așa. Ea vine cu răspunsul ăsta. Gata, am înțeles mesajul. Lumea e invidioasă pentru că știu să mă distrez, puiul mami. Băi! Abia aștept botezul, că tot eu mă voi ocupa. Hai, bărbate, să ne odihnim, că mai sunt câteva ore și continuă petrecerea la ciorba de potroaci. Fericită mai sunt, Doamne! S-a terminat și acest clip. Dacă v-a plăcut, nu uitați să dați un like și un subscribe, o zi bine, și încă unul. Dacă vreți să aveți o nuntă de vis, trebuie să apelați la un wedding planner, iar Delia aici de față, ea se ocupă de toată nebunia. Intrați pe site-ul delianistor.ro sau pe aplicația SmartWay. Da, o recomand pe Delia, asta pentru că îmi doresc ca toate soacrele să se bucure de moment și să lase Miri să-și facă nunta așa cum își doresc.
Și bineînțeles, urmăriți-o și pe mama soacră și pe Matrana împreună cu Dimi. Se ocupă cu machiaj, cu toate astea. Deci noi am făcut o mică echipă, ne-am unit forțele ca să vă arătăm acest clip minunat pentru voi. Vă pupăm, vă iubim și toate alea și pa, pa! Da, eram rupți, era ora 10 seara, 10 jumate, 11, ceva de genul ăsta, știu că am ajuns foarte târziu acasă, deci imaginați-vă că acest clip a fost filmat într-o zi întreagă, adică începând de dimineață, cu tot, cu transport, cu tot, până la ora 10 jumătate. Mă bucur tare mult că cei de la restaurantul Chalet ne-au dat cheia, efectiv, au zis, bă, faceți-vă treaba, faceți un clip frumos, Doamne ajută. S-au implicat și ceilalți. Am înțeles că Daniela Maxim a obținut rochia aia minunată pentru soacra mare de la cineva. Îi mulțumim și ei foarte mult pentru implicare. A fost un clip foarte, foarte, foarte bine realizat după părerea și opinia mea. În cazul în care doriți să mai fac reacții la clipuri și din trecut a proiectului 3 chestii, da, de pe canalul nostru, și să vă mai spun ce s-a întâmplat în spatele filmărilor și așa mai departe, vă rog frumos să scrieți aici la clipul ăsta în comentarii. Vreau reacții la clipul, dar strict numai despre proiectul 3 chestii, nu fac reacții la altcineva pentru că nu am drepturi și așa mai departe. Ce vreau să vă spun este că vă rog frumos duceți-vă la clipul original și scrieți în comentarii aici, am distribuit. Vă rog frumos, distribuiți acest clip să ajungă cât mai departe și dacă v-a plăcut tare mult, lăsați și voi acolo un like. Cu cât distribuim, mai multă lume o să ne vadă și o să aibă sens munca noastră, pentru că vedem rezultate. Vă pupăm, vă iubim, sper să vă placă seria asta. Dacă o să vreți să vă mai explic ce s-a întâmplat la filmări sau să am reacții la clipuri, o voi face în continuare. Poate data viitoare o voi face și cu Iulian, și cu Andreea, și cu restul din echipă. Cine știe, dar să vă placă. Vreau cumva să asociez un pic și canalul ăsta, Gongeanu Petronel, cu proiectul, pentru că vreau să ridic și acest canal de YouTube. Așa că abonați-vă și la acest canal. Vă iubesc!